Polițistule local, dar tu de ce nu spui centură? Nu, de ce nu spui centură? Nu, dar de ce nu spui centură? Te întreb tu, polițistule local. Ia uite cu colegul de la Poliția Română. De ce școală ai tu, mă, omule? Că tu nu spui centură. Uite, tu nu spui centură. Haideți, domnișoare, eu nu m-am legat de dumneata, m-am legat de polițist să-i dați amendă că n-avea centură. Corect, n-avea centură. Uite, tovarășul polițist, e în regulă? Parcat aici? Uite, dacă vrei să iau așa, este în regulă mașina asta aici? Suntem noi aici? Vă rog, vedeți că mai aveți mașina aia care este angajatul primăriei. Uitați acolo tot, că e semnul. Da. Așa, ochi 195, cartea de identitate să vă dau. Da, agent Pățescu Andrada din cadrul Poliției Morin. Colegul meu, domnul Matin. Nu este colegul dumitale. Îmi pare rău, nu amestecați oile cu caprele sau caprele cu oile sau Poliția Română cu Poliția Locală. Da. Omul nu este coleg cu dumneata. Nu figurează cu legea, dumneata e o legea 155/2010 care nu-ți faci datoria. Și ți arăt să vezi, vreau să mergi cu dumneata cu mine la o firmă ilegală care prestează și este risc să băgați în DAC. Vă funcționează DAC-ul, da? Vă rog frumos. Colegul, deci, dragii mei, polițiști, trageți-i de urechi prin lideri de sindicat. Să nu mai spună poliția că există, că sunt colegi cu poliția locală. Oamenii ăștia n-au nicio treabă. Nu sunt colegi, n-au școală, au un curs de legea 333/2003 și legea 155. Bă, ce-mi place mie, măi, omule, mă, că ai desfințat poliția locală. Vă dați seama, un singur primar din România, nu, ba mulți, i-a desfințat pe acești oameni inutili. Aici ei sunt inutili. Deci firme ilegale prestează serviciu cu risc epidemiologic și ei să facă, nu-i văd, probabil și-și pagă, omul ăsta și-și pagă, ce se întâmplă? Haideți că am făcut altceva. I-am chemat în instanță, exact cum spunea Văta, a fost aia de aici. Adică mașina asta trebuie să fie sancționată, mașina aia de acolo trebuie să fie sancționată pentru că sunt semne și înainte și după și apoi să mergem să constatăm în primărie ilegalitățile care trebuie să se aplice, să le dăm o lecție. Aveți grijă că candidează unul care are bani mulți și nu mai amestecați, dragii mei, Poliția Română cu Poliția Locală. Poliția Română este o instituție care are o capacitate și o putere legislativă mult mai mare. Domnul este pe competență. Vreau să aplicați OG 195 aici și aia prima dată și apoi să intrăm înăuntru să vedeți câte probleme sunt. Da. Da, v-am și chemat prima dată. Și pe urmă să vedeți câte ilegalități sunt aici. Dumneata ai pe competență OG 195 pe rutieră? Da, sigur. Haideți să mergem, să nu mai spui eu, haideți. Vă rog să așteptați puțin, să mergem să vedem despre cine e vorba. Păi dacă tot mergem înăuntru, vă rog să constatați că nu există program la primărie, odată. Și a doua problemă, la intrare, avem un agent de pază, da? Legea 333, vă știți că este obligat să aibă tonfă, costum și spray. Înseamnă că nu este angajat și nu are ecuson și nu are spray și tonfă. Vă rog să-l sancționați. Omul, uitați-l, ce că este agent de pază. Bună ziua! Domnul primar. Ia, domnule primar, ia-o tată. Să fie sancționat. Ia lui sau a primăriei? Primărie. Primăria, mașina să fie sancționat. Adică, poate unul. Dar dumneata ești agent de pază, da? Da. În aplicare. Eu nu văd că e agent de pază în ăsta. Ce vi-o dau? Carte de identitate, domnișoară. E o dictate cum se legitimează și polițistul local. Atenție, dosar de evaluare de risc. Nu există cameră pe aici. Omul are decât... Are cameră într-adevăr. Televizor fără semnal cu berul scăzut, tată. Macroblocuri. El mă filmează cu goană de alarmă. Du-te la șeful să-ți dea poruncă. Și șefule, ce bălfarac că a venit ăsta aici iar. Nu vă este rușine să încălcați legile. Păi cine sunteți, mă, voi? Eu v-am iertat. Acum nu, pe judecată. Deci, dacă ești agent de pază, ești calificat pe legea 333/2003? Da. Și n-ai știut că trebuie să ai tonfă, costum. Asta e costumația ta? Da. Asta e costumația ta? Da. Băi, mă lași. Fugi de aici, că nu te cred. Adică e cu solul ții băgat în piept. Uite, eu vreau să văd poliția cum te amendează. Ia să te vedem. Pe legea 333. Trebuie să te sancționeze pe loc. Este decizie mea dacă sancționezi pe loc sau dacă... Îmi pare rău, domnișoară, dacă vreți să ne găsim pe la BCI, OG2 nu spune ceea ce spui dumneata, trebuie, ai obligația să o dai pe loc, altfel judecătorul te face, știi cum, de nu te vezi. Dacă dumneata mă iei că este obligat, eu cum dumneata decis, eu spun că iei un drept și tind să cred că îl favorizezi. Nu,
Sunteți obligată să-i aduceți la cunoștință ce fapt a săvârșit, să completați procesul și să-l întrebați la mențiuni. Dar nu să-mi spuneți că să-mi spuneți, băia, OG2, 6 luni, asta este vrăjeală. Nu mă faceți că vă dau de muncă aici în tot orașul. Eu cred că Poliția Română este un brand. Deci, acea mașină s-a constatat că face parte a primăriei, da? A încălcat OG 195? Da. Și cealaltă care v-am arătat-o vișiniei, tot la angajatul primăriei și restul după acolo, le-au încălcat? Da. De ce nu faci, domnule, datorie? Vă spune de ce. Că ai stăpâni aici. Autoturismele. Da. Veniți să vă arăt care este al doilea autoturism sau solicitați pe cineva care să... Dar dânsul a încălcat legea 333 pe 2003? Da. Iată, domnule, și cât ți-ai amendă. Da, să-i dați avertisment. Că e băia bun, să-ți dea avertisment. Da, pentru că vă obligă OG2. Nu, dacă vreți să-i dau avertisment. Da, avertisment, da, pentru că așa spune, nu. Băi, comandante, păi ce se întâmplă cu domnișoara? N-a fost la școală, o fi din sursă externă? Nu. Ce se întâmplă? Păi da, vă rog frumos, nu faceți Poliția Română de râs. Dar n-aveți cum să... A spus greșit, adică vreți dumneavoastră să-i dați avertisment? Normal că trebuie să-i dați pentru că este la prima faptă. Omul nu a greșit, e prima faptă. OG2 spune clar, avertisment scris sau cu sancțiune. Deci fiți... Sau cu sancțiune. Cu bani, adică. De 3. Da, dați avertisment, că e la prima faptă. Vă mulțumesc frumos. Uitați, ați constatat-o, a și luat-o mașina, dar trebuie să fie sancționată, că ați constatat-o personal. Da. Ați constatat personal și ați văzut că ei ce s-a întâmplat când a auzit și a luat mașinuța și s-a dus titil. Adică, normal, trebuia fotografiată, dar ați constatat personal. Am constatat personal. Și o să le dați procesele verbale, omul să-și ia mărțaga de aici, pentru că am stat de vorbă cu el, ești obraznic, mă, are și buton la primărie. Deci vă dați seama, dragi cetățeni, de ce și-a pus ăsta buton la primărie viceprimarul? Are buton la primărie. Dom'le, la viceprimar, dumneavoastră, ca să te duci, trebuie să apeși pe buton. Știați chestia asta? Minune de minune, găsiți aici. Unul-i vătaf în stânga și unul este în dreapta. Bine, unul când a venit, când m-a văzut, a mers și a fugit. Eu l-am întrebat, dar oamenii tolerează risc epidemiologic cu legi, cu OG-uri. Omul ăsta este complice, are pe legea 155 pe 2010, adică vin la dumneata, eu să am nevoie de el și cu de dumneavoastră să mergem la firma italianului, o știi? Firma italiană aia de firme funerare? Sigur. Uite, e ilegală. Și omul tolerează, adică dumneata dacă locuiești în Muren, da, ai neșansa, da, să fii protejată conform Constituției României și legile. Adică riscul epidemiologic este pe primul plan. Dacă când o fi să te căsătorești sau ești căsătorită, sau familia, dumitale, bunicii și părinții, riscă să se contamineze, vorbind de o clasă de restricție care este trecută în OG, iar ei o tolerează. Nu știu, parcă sunt într-o țară de mafioți. De câte ori am venit eu la voi? Acum 4 ani v-am spus, acum 5 ani v-am spus, dom'le, aveți grijă.